asta în satul Sălătrucu, zona de nord a Văitul Pologului. L-am luat și pe Emil, gata. Mai avem un pic și intrăm pe Macadam. Și încă 30 de kilometri până la 1350-60 de metri acolo, la confluență. Ia auzi câinii. Mergem cam cu 15 la oră, urcăm. Zic urcăm cam cu 15 la oră. Salut, salut. Suntem la 861 de metri altitudine, mai avem cam 450 de metri. Mai e. Hai să ajungem odată la Iedu, să se vadă măcar fața Sfântul Ilie. Păi tot dăm și parcă tot e de dat. Aici intrăm cumva propriu-zis în munte și încep și niște urcări ceva mai ambițioase, nu așa fals plat. Măcar e umbră, e răcoare. Am ajuns la Iedu. Aici intră topologul pe țeavă și prin munte să ducem vidrarul. Foarte, foarte cald. Și ne-am mai întâlnit și cu bicicliști pe traseu. Deci nu suntem singuri. Vom izbuti ursul, pârșul. Suntem la confluență, am ajuns. Plecarea. La ce? Băi, mă arde rău de tot, ia uite cu tot cu cremă, hai. Gata, ați ajuns? Păi ceva de bobinat, nu joacă? Da, e frumos, vreme faină. Da. Îi dăm tare la vale că suntem în întârziere. Mă bucur că te-am revăzut. Salutare, Alex, salutare, George. Salutare. Baftă multă. Mulțumim. Grijă la vale. Salut.
Aici suntem ca pe asfalt. Aici suntem ca pe asfalt. Aici este practic izvorul râului Topolog. Am filmat și cu drona, foarte multe tăieri în pădurea de brad. Trist, dar adevărat. Uite câtă vulturi, uite un vultur, îl vezi? Ia uite. Hei. Că l-am prins. Ăla era un vultur, ăla nu era un uliu. Era foarte mare. Gigant. Nu știu pe unde s-a dus, dar... Zmeură sălbatică. Ia. Pe marginea drumului. Bine, acum nu știu cât de sălbatică mai e asta. Îi spunem și noi sălbatică. Ia uite. Se groază de zmeură. Am ajuns pe vânătoarea lui Buteanu. Cool! Cu Mary, Lizzy, Mami. Cool. Uite ce vreme faină. Uite cum se prezintă făgărașul. Uite mușețeica. Uite moldoveanul în spate. Uite vârful Capra. Mama, mă împingi. Nici ai, Vânătoarea lui Buteanu, 2507 metri. Așa. Așa. Pe lanț, așa. Iei lanțul, capătul lanțului, așa. Și acum, ușor, cobori, pas cu pas. Ușurel, pas cu pas, da? Na. Gata, bravo copii. Uite unde am ieșit. Pac. Unde șuie? Gata și cu lanțul. Oh my god. E fantastic peisaj. Vreau să fim înapoi la Ăla este lacul Capra. Hai. Ai grijă aici, da, Eliza? Hai și pe Capra. Uite Buteanu de pe Capra, acolo am fost noi pe Buteanu. Frumos. Capra. Vârful Capra. Vârful Capra. Altitudinea 2494 de metri. Ute från Höman
complimente, adică complimente înseamnă că e lucruri adecvate de la Sommerferien sau așa. Foarte bine. Și da. Uite, vin și mami și cu Mary. Coboară de pe Buteanu, de pe Capra. Au făcut 2 vârfuri azi. Yay! Ne întoarcem de pe Buteanu. Am urcat pe Grohotiș. Da, coborâm. Am urcat pe traseul de pe Grohotiș și acum coborâm pe șaua Capra, care e jos acolo. De acolo jos stă bunicita taie, în Argeș. Păi acum suntem la granița dintre județele Argeș și Sibiu. Uite, tati, am ajuns Eliza spunea că chema deasupra lacului. După Ingrid spunea, acolo sunt mașinile. Da, uite, aici e lacul. Și jos acolo e mașina, uite, se vede mașina noastră lângă caban. Nu știu dacă se coboară pe aici sau se coboară pe acolo. Serios? Stai așa, stai aici. Stai acolo. Da, pe aici. E mai ușor pe aici. Vin? A? Vin? Da, poți să vii. Coborâm pe lespedea asta așa în jos.